Frumoșii mei vărsători, bine ați venit, dragilor! Astăzi vom face o etalare specială în semn de recunoștință, cadou din partea mea pentru voi toți cei care sunteți pe acest canal. S-au strâns 20.000 de persoane, pentru mine este o mare bucurie pentru că nu e un canal ușor de digerat, nu sunt mesaje ușor de înghițit sau de acceptat. Mesajele care sunt transmise pe acest canal, așa că pentru mine 20.000 de persoane înseamnă wow, ca și cum ar fi 100.000 sau 1.000.000 pentru un alt canal. Știu că aici avem de-a face pe acest canal doar cu persoane care într-adevăr sunt deschise să accepte, hai să le numim așa, adevăruri dureroase, cel puțin cele pe care cărțile mele încerc să mi le transmită. Eu nu reușesc să fac altfel de etalări, am încercat să fac și eu de-astea așa comerciale cu suflete pereche și cu alte tâmpenii. Nu-mi iese. Menirea mea este să dau șuturi în fund, probabil. Nu îmi doresc să dau șuturi în fund, așa, să zicem, că am ales eu. Nu. Cărțile de tarot aleg să-mi transmită mie mesaje de genul ăsta, eu nu pot să fac altfel. Așadar, dragii mei, vă mulțumesc din toată inima că m-ați primit în casele voastre, vă mulțumesc că acceptați șuturile în fund din partea mea, vă mulțumesc pentru mesajele minunate, pentru că în ultima perioadă, cel puțin la vărsător, mesajele au fost o alinare pentru mine. Mă emoționez de câte ori vorbesc despre mesajele frumoase pe care mi le transmiteți, nu doar voi, toți, la fiecare zodie sunt mesaje frumoase, sunt și mesaje de critică, dar mesajele de critică, bineînțeles că eu înțeleg că sunt persoane care, ori ego-ul este foarte mare, ori ating niște butoane cărora, care poate n-au fost atinse și deranjează, dar asta e, nu e nicio problemă. Așadar, această etalare, acest cadou vine cu 3 mesaje de la cărțile Oracol și pe care, bineînțeles, le vom clarifica. Este o etalare temporală, adică nu are limită de timp și mesajele sunt canalizate în așa fel încât să vă fie de folos pe termen lung sau să vă fie de folos într-un anume proces prin care voi treceți. În cazul în care, nu știu, fiecare dintre noi la un moment dat trecem printr-o anume perioadă mai bună, mai puțin bună, nu contează, eu nu am de unde să știu ce mesaje ies, dacă ies mesaje pozitive, mesaje, bine, toate mesajele pentru mine sunt pozitive, însă, bineînțeles că cer un anume efort din partea noastră, da? Așadar, sunt mesaje care canalizate să vă sprijine, să vă ajute, să vă ghideze, da? Ok. Trecem la treabă. Nu vom lăsa cărțile să iasă singure, le vom scoate noi, însă dacă vrea să sară vreo carte, o vom lua. Nu e valabilă etalarea doar pentru cei care sunteți născuți în zodia Vărsătorului, ci și pentru cei care au ascendent, Venus sau Luna, bineînțeles, în Vărsător. Mai amestecăm o dată și începem. Primul mesaj. Timpul. E timpul să faci ceva, probabil. Trădare, wow. Și fă un pas. La capătul cărților, turnul, dezlipirea, pentru unii dintre voi detașarea. Dragi vărsători, voi sunteți semnul cel mai tare din parcare, din punctul meu de vedere. Eu am foarte multă afinitate cu zodia Vărsător, pentru că am mai spus că am Vărsătorul în casa 1, ca și cum, între ghilimele, aș acționa ca un ascendent Vărsător, însă aveți puterea să vă detașați într-un mod natural de lucruri care nu vă lasă într-un fel sau altul să fiți voi înșivă sau să depășiți o anume stare sau eveniment. Prin natura, în Vărsător natural există acest această putere de detașare. Așadar, mesajele aș spune că sunt pentru, nu au cum să fie pentru toate persoanele, aici vorbim despre persoane care trec printr-un anume proces, așadar
Dacă nu rezonează cu voi, îmi pare rău, înseamnă că sunteți bine și mă bucur tare pentru voi. Avem mesaje care vorbesc despre faptul că este momentul să să treci, nu știu ce am la voi. Uranus ăsta al vostru își face de cap în zodia Gemenilor și eu am luna în Gemeni și începem așa să... La voi mă bruiez. Nu mă bruiez să ies din context, însă mă cam încurcă și Mercur retrogradă, în fine, nu contează. Avem, mesajul este timpul. Tic-tac, tic-tac, avem o clepsidră aici. Trece timpul, dragă vărsător, în viața ta și tu ai rămas în aer. Avem o persoană care merge pe o frânghie. Ești, hai să numim așa, încă ești dezechilibrat din cauza unei trădări. Nu știu cine te-a trădat. Pentru unii dintre voi poate ați avut parte de trădări din punct de vedere amoros, alții poate la locul de muncă, nu știu, nu contează. Trădarea nu înseamnă doar aventura celuilalt, da, cu care am o relație. E ca și cum e timpul să schimbi. E timpul să te detașezi de ceea ce s-a întâmplat sau ceea ce tu consideri că a fost o trădare. De foarte multe ori, când simțim, hai să traducem, dacă vreți, pentru mine, să traducem cuvântul trădare. Trădare înseamnă, sau sentimentul de trădare înseamnă când eu m-am simțit profund dezamăgit de o anume mișcare sau lucru pe care l-a făcut cineva. Pot să fiu profund dezamăgit de viață. Am avut parte doar de hopuri, doar de probleme, doar de, da, nu contează. Trădarea se simte pentru fiecare diferit. Trădare poate simți o persoană care a fost înșelată, o persoană care a fost mințită, o persoană care a fost manipulată sau dezamăgită de un prieten, nu contează, da? Trădare poate fi sentimentul pe care eu hai să zicem așa, mi l-am format, am simțit ca o trădare ceva ce nu aș accepta niciodată de la cineva. Nu știu care a fost trădarea în viața. De exemplu, în momentul în care avem nevoie de cineva să ne sprijine și acel cineva nu poate în momentul în care noi avem nevoie de sprijin, ne simțim trădați. Asta vreau să rămână un pic clar, cu toate că știu că vărsătorii sunt inteligenți și captează mesajele, însă vreau să explic că trădarea nu înseamnă neapărat că ceva cu adevărat s-a întâmplat. Da? Inclusiv lipsa unei persoane care să te sprijine și pe care tu te bazai și nu a fost lângă tine în momentul când aveai mai mare nevoie, se poate simți ca o trădare. Ideea este că tic-tac, tic-tac, timpul trece și e momentul să începi să faci un pas, să depășești acel sentiment de trădare, indiferent care a fost el. Vom încerca să căutăm răspunsuri, clarificări la ce se referă acest tic-tac, că e timpul să te detașezi cu adevărat de data asta. Hai să vedem la ce se referă mesajul timpului. Poate aici vorbim despre faptul că a fost acum 10 ani și tu n-ai reușit să depășești acea trădare. Poate pentru alții dintre voi ne spune că e timpul să faci altceva, în afară de faptul că să depășești această trădare, să te detașezi, poate că e timpul să faci altceva. Hai să vedem. Nu știu ce vrea să ne spună. Wow! Interesant eremitul aici ca răspuns. Și rege de cupe.
Dacă e o trădare din punct de vedere emoțional, al iubirii mă refer, da? Nu știu, ai fost înșelată, de exemplu, ca persoană mă refer. Aici explicația este că ar trebui să faci o introspecție interioară să vezi dacă nu cumva ai fost ori prea rece, ori foarte cald. Nu a fost un echilibru în ceea ce s-a întâmplat, în ceea ce se întâmpla în momentul respectiv când tu te-ai simțit trădat. Nu era relația în echilibru. Aici este vorba despre, sunt două energii total antagonice, n-au nicio legătură una cu alta. Ăsta e rece, aveam aici imaginea zăpezii, vedem, da, în imagine, el cu o mantie din asta așa de bătrân de la pusnic de la biserică, de la mănăstire, și ăsta este căldura întruchipată. Deci aici avem iubire exagerată și aici avem răceală totală. Deci nu a existat un echilibru. Ideea este că poate nu ar strica, poate că e timpul să începi să faci cu adevărat introspecția. Ce se întâmpla în momentul respectiv între tine și acea persoană care te-a trădat sau pe care ai trădat-o, că se poate citi viceversa când vorbim despre iubire, da? Care era atmosfera? Pentru că dacă exista detașare emoțională, dacă era o perioadă complicată în care nu am empatizat unul cu celălalt, am stat, fiecare și-a căutat liniștea lui sufletească, fiecare se căuta pe el însuși, habar n-am, e nevoie să se facă o introspecție. E ca și cum timpul nu rezolvă nimic până când noi nu facem cercetarea interioară, să vedem, ca să putem să găsim soluție. Eremitul întotdeauna găsește o soluție. Eu mereu vorbesc despre eremit că nu-mi place energia lui, însă în această combinație, da, pentru că ne arată o altă fațetă a lui. Da? Eremitul este căutătorul de soluții, este înțelept, însă are nevoie de avem nevoie de introspecție ca să putem să captăm cu adevărat și să înțelegem cu adevărat ce s-a întâmplat, de ce s-a întâmplat trădarea. Nu s-a întâmplat, punct. Nu. Totul are o explicație în această viață. Ne este foarte greu să credem sau ne este foarte greu să acceptăm, mai bine zis, că orice trădare are o explicație. Ori ai fost prea rece, ori ai fost prea cald, prea sufocant, ai dat prea mult și atunci, bineînțeles că nu exista echilibru. Da, interesant. E ca și cum e timpul să observ cu maturitate ca să poți rezolva sau să poți depăși sau să poți ierta în cazul în care încă mai sunteți în această relație sau să treci la o altă relație în cazul în care sunteți singuri, este timpul să începi să observi cu maturitate și să-ți dai răspunsurile sincere, pentru că regele de cupe e sinceritate, da? Trebuie să fim sinceri cu noi înșine. De ce, cum, care a fost motivul pentru care am trecut printr-o trădare. Hai să vedem despre ce tip de trădare este vorba sau ce informații mai găsim în legătură cu această trădare. Normal, când suntem trădați, ego-ul nostru e normal să iasă la suprafață și să zică multe lucruri, însă, au căzut prea multe, nu vrem atâtea. Nu vor să ne spună lucruri despre trădare, ia uite. Ok, au sărit 3, le luăm. Azi de bute, 6 de monede și regina de cupe, avem partenera aici, avem cei doi parteneri compatibili din aceeași suită, dragii mei. Pentru unii dintre voi ce s-a simțit ca o trădare, pe lângă faptul că poate exista trădare,
pe bune, adică trădare, te-a înșelat. Te-a înșelat sau tu ai înșelat, nu contează. Aici vedem cum s-a încercat o împăcare, însă a existat respingere. Acum eu nu știu dacă cea mai mare trădare pe care o simte vărsătorul este că a fost respins sau cealaltă persoană s-a simțit trădată pentru că a vrut să se împace cu tine și tu ai respins-o. Ca și cum vorbitorul era stricat aici. Nu... Când era vorba despre trădare, nu se ajungea niciodată la un numitor comun. Nu exista respingere. Regina de cupe respinge negocierea, respinge împăcarea, respinge noul început, ca și cum nu vrea să audă, nu vrea să mai audă, vrea rezultate, vrea, cum spun, nu mai vrea vorbe. Aici avem multe vorbe, aici avem bla, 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 bla. Povestim și ne scuzăm dar ne scuzăm, cumva ne scuzăm în același placă, în aceeași placă stricată cumva, însă nu se văd rezultate și regina de cupe zice nu, eu povestea asta am mai auzit-o. Ori e vorba despre tine, ori e vorba despre o altă persoană care nu vrea să te asculte. Și poate de-aia avem acest sentiment de trădare. Aici vorba despre, în primul și în primul rând, fă introspecția interioară. Dacă această persoană, în cazul în care tu ai fost înșelat, această persoană încearcă să se împace cu tine și tu zici nu mai îmi trebuiești pentru că n-ai fost corect, pentru că n-ai fost sincer, pentru că ești un aventurier, pentru că ți-ai bătut joc de inima mea, nu știu, se pot spune multe lucruri. Regina de cupe e foarte sensibilă și când o doare. Și poate ți se spune că eram super ok, eram compatibili, nu știu, ne iubeam, habar n-am, multe dulcăgării între acești doi regi. Fă introspecția. Ce s-a întâmplat? De ce nu mai vrea să audă? De ce nu mai vrei să auzi de această persoană? De ce nu te duci în timp, în trecut? De ce nu faci introspecția mult mai departe decât povestea trădării în sine? Cum poți să... Pentru că dacă aici vorbim despre... Nu știu dacă ești tu cel care își dorește să se împace cu această persoană, nu știu dacă tu ești cel care încearcă să dreagă busuiocul, dar eu o să mă refer la tine. Dacă este invers, că tu refuzi cealaltă persoană, înțelegi mesajele, da? Aici e vorba despre persoana care își dorește negocierea, împăcarea și este refuzată, trebuie să facă introspecția mult mai profundă. În primul rând, să vadă ce și cum, de ce s-a ajuns la această trădare și în al doilea rând, ca să reușească să ajungă din nou la inima acestei persoane, trebuie să meargă în timp, să-și aducă aminte de ce s-au îndrăgostit unul de celălalt, de ce au format un cuplu, de exemplu, da, o relație, pentru că regina de cupe poate spune nu, în principiu. Când e rănită, poate spune nu și zice nu mai îmi trebuiești. Însă, ea are puterea să ierte, doar că va trebui să mai insisti. Na, e o altă variantă pe care simt să o transmit aici. Dacă tu ești cel care refuzi, probabil că vei refuza deocamdată sau, acum, în momentul ăsta zici, nu mai îmi trebuie persoana aia pentru că a fost un trădător, m-a înșelat, poate, nu știu dacă neapărat doar o dată. Acum, introspecția aia, da. Hai să vedem ce pas trebuie să faci. Foarte tare. E foarte diferită etalarea voastră. Celelalte etalări au ieșit foarte personale, adică la nivel de muncă personală. La voi, nu, la voi e despre altceva. Avem pajul de bâte.
și 10 de bâte. Wow! Dragii mei, aici, dacă tu ești cel care ai trădat, de exemplu, da? Pentru că sunt aceste două variante, eu nu pot să zic altceva. Dacă tu ești cel care ai trădat, aici e vorba despre, ok, du-te cu bagajul ăsta, e ca și cum nu te da înapoi, îndrăznește, pajul de bâte recunoaște. Dom'le, eu sunt tânăr, sunt curios, sunt, nu știu, îmi place viața, vreau să experimentez, am făcut-o, poate n-am făcut-o doar o dată, dar fac pasul, mă duc și recunosc. Da, îmi pare rău, îmi cer iertare, nu știu ce pot să fac, cum pot să fac, eu te vreau în viața mea, adică e vorba despre ia atitudine, da? Nu mai, cumva nu mai sta pe loc. În cazul în care tu ești cel care ai fost trădat, aici e vorba despre a face pasul către da, aici e cu curaj, da? Cu cumva aleg instinctiv, da? Instinct, bâte. Instinctiv ar trebui, într-un fel sau altul, să zici vreau să mă descotorosesc de bagajul ăsta. Pentru că mă va împiedica să găsesc sau mă va împiedica să mă deschid către o altă persoană. Atât timp cât car după mine această durere, această senzație de trădare, nu voi putea ajunge, nu știu, îmi va fi greu să mă deschid către altcineva. Așadar, eu nu spun nici să ierți, nici să nu ierți, spun doar să faci acea introspecție în care nu să accepti neapărat trădarea, ci să înțelegi de ce. Pentru că în momentul în care înțelegem și acceptăm motivul pentru care a avut loc o trădare, indiferent că vom mai fi sau nu vom mai fi cu persoana în cauză, nu vom repeta istoria, da? Pentru că atunci înțelegem, învățăm ceva. Nu în momentul în care voi găsi pe altcineva și voi forma o altă relație, voi ajunge din nou să mă trădeze sau să trădez. Așadar este vorba despre a ieși din cerc. Da? De-aia zic, eu nu-ți spun nici împacă-te, nici nu te împăca, îți spun doar fă introspecția ca să poți să faci, să nu mai repeți pe viitor. Hai să vedem, aici avem turnul, să vedem despre ce detașare, aici vorbește despre detașare, însă turnul știm că înseamnă mult mai multe lucruri. Înseamnă și trezire, înseamnă înțelegere, înțeleg, se aprinde becul. În sfârșit văd ceva, văd, nu știu, văd ce trebuia să văd de mult. Hai să vedem la ce se referă, cu ce vine turnul. 5 de bâte, interesant. Și încă 2 cărți mai avem. 2 de cupe și luna. Dragii mei, aici avem într-adevăr, este foarte relevant sau foarte vizibil, mai bine zis, că aici vorbim despre 2 persoane care se potrivesc foarte bine. 2 persoane care s-au iubit intens sau s-au iubit cu adevărat. 2 persoane, dacă vrem să le numim suflete pereche, le numim suflete pereche, cum vreți voi. Ideea este că unul dintre cei 2 se simte trădat și nu reușește să ierte sau nu reușește sau nu vrea, pur și simplu nu vrea. Acea persoană care nu vrea sau nu reușește să treacă peste acea trădare, trebuie să facă o muncă de descotorosire și de dezlipire și de trezire, pentru că aici ca și cum acest trecut, această, nu știu, trădare, dacă nu faci acest proces de înțelegere a trădării, sau nu faci procesul de detașare, de trădare, te va bântui și te va, hai să spunem așa,
îți va aduce conflicte în toate relațiile următoare pe care le vei avea. Faptul că tu și cealaltă persoană sunteți suflete pereche și stați și Mie vine să spun, vă ascundeți în spatele unor... Da, poate că sună urât așa, că na, fiecare dintre noi ne simțim răniți când suntem trădați, bineînțeles. Însă dacă tu faci introspecția, întreabă-te și dacă, băi, cu adevărat mai iubesc persoana asta și cealaltă persoană ar trebui să facă aceeași introspecție. O iubesc cu adevărat pentru că în momentul în care există iubire cu adevărat, da? Când tu iubești o persoană, aici e ca și cum singur îți interzici dreptul la fericire lângă sufletul tău pereche. Pentru că tot timpul aducem în discuție trădarea, tot timpul scoatem ochii, tot timpul e frică, vai, o să faci din nou, vai, nu știu, habar n-am. Dragii mei, poate că n-ar strica să mergeți la terapie. Această combinație poate însemna terapie. Dacă încă mai sunteți în această relație, vă sfătuiesc să căutați un terapeut de cuplu, da? Terapie de cuplu. Pentru că dacă nu puteți depăși singur sau nu puteți să vă rezolvați singuri această situație, aveți nevoie de un profesionist. Nu pot să vă zic altceva. Așadar, e momentul să ne... Da, turnul vine cu trezire, face click-ul, hai să vedem ce facem. Pentru că aici e, Doamne, eu iubesc persoana asta, în ciuda trădării, în ciuda luptelor dintre noi doi, în ciuda tuturor lucrurilor care s-au întâmplat în trecut, am o mare contradicție, iubesc persoana asta, dar recunoaște sau nu recunoașteți? Aici e vorba despre ok. Tic-tac, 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 vărsătorule, nu mai pierde timpul. Nu pot să spun altceva, wow, foarte tare. Na, e singura etalare care a ieșit așa, restul au ieșit foarte, foarte diferite. Dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Sper să vă fie de folos, să încercați să căutați ajutor în cazul în care nu reușiți să ieșiți singuri la suprafață, dar aici există iubire, aici există acea relație profundă de suflet de pereche. Nu pot să spun altceva. Profitați de faptul că sunteți. Da, știu, a avut loc o trădare, știu, însă vărsătorul poate fi foarte crud. În momentul în care este trădat vărsătorul, ca și cum nu mai îmi trebuie. Dar să nu uităm că vărsătorul este zodia care îi place libertatea și care nu îi place să dea explicații. Atenție, fă introspecția. Aici, acum eu nu pot să spun, nu vreau să ajung să zic altceva care să deranjeze, însă trebuie să să vedem și implicarea noastră care a fost. Vă pup, vă iubesc, ne vedem în următorul material, dragii mei. Ceau!